Ține asta așa. Uite-te în ecran. Știu. Se iei mâna de acolo. Văd că minciogul. Sclanseta. Hai. Uite ce valori scoate. Mai și la vârf. Dar nu. Olou, câta haia. Mă, că nu e așa mare. Ba minciogul? Nu, lasă că-l bag eu. Băgați-l dumneavoastră. Dar nu știi că-l bag eu. Uite-l. Trebuie doar să mă filmezi. Să vede, uite-l. Lumea că vede în apă, ce valori scoate. Ia uite-l. Ce mișto mâncața și cum îl aduce. S-a dus? Nu. Băgate minciocul prost. La urmă că trebuie să ridic să vadă vârful. Ia uite-le. Băiatul mai... Asta e, mă. Saru, băga mi-aș pula în măta mincioc. Lasă. Mișto, bă, Crăușan. Mișto. Are un kill? Mai bine. Are un kill și ce? Mai filmezi? Da. Ajungi. Frumos.